Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Există totdeauna posibilitate să privim un lucru cu o minte matură sau să privim un lucru cu o minte imatură. Pavel zice, când el era copil, gândea ca un copil, atunci vorba și ca un copil. Pentru că percepția lui atunci a lucrurilor era o percepție copilarească. Și atunci și răspunsul lui, acțiunile lui, vorbele lui erau copilaresque. Tot așa, când ne gândim la evenimente, la adversitate, la batalie, la luptă care putem să înfruntăm, putem să ne uităm la ele dintr-o perspectivă copilărească, imatură, sau dintr-o perspectivă matură. Acum, ceea ce este important este următorul lucru. Modul cum vei privi o batalie, modul cum vei privi o problemă, va determina cum vei reacționa. De fapt, ceea ce ne face să nu învingem o problemă nu este problema în sine, este percepția care o avem despre ea. Să zic asta din nou. De fapt, ceea ce ne împiedică să învingem adversitate nu este adversitate în sine, este percepția care o avem despre ea. Ceea ce, de exemplu, a împiedicat copilul lui Israel să intre în țara făgăduită, prima generație, a fost percepția care o aveau despre uriaș. Că alții au intrat și au luat în stăpânire. Deci se putea, dar problema ce a blocat prima generație a fost percepția lor. Dacă există un Goliat, există un leu care vine împotriva ta, se luptă împotriva ta și nu reușești să ai izbândă, verifică-ți care este percepția ta despre acea situație, despre acea problemă. Pentru că dacă ai o percepție greșită sau dacă ai o percepție copilarească, imatură, acolo ești blocat. Până nu se va schimba percepția ta, nu vei ieși, nu vei birui. Am împărtășit cu tine sâmbătă despre un motiv pentru că Dumnezeu nu va omori leu care vine împotriva ta, e să te descoperi, să te cunoști pe tine însuți. Și aici au fost multe lucruri de spus și mai multe încă poate ar trebui să mai revenim asupra subiectului, dar deocamdată îl las acolo, las ce am împărtășit sâmbătă. Dar deja să poți să te uiți la o situație, să poți să te uiți la o adversitate unde celălalt se plâng, tu vezi o oportunitate să te descoperi pe tine, ai deja o perspectivă matură. Tu vezi o oportunitate să descoperi ceea ce este ascuns în tine. Sau te uiți la adversitate și înțelegi că este o oportunitate ca să fii încununat. Din nou, este un alt mod de a privi. 2 Timotei 2,
versetul 5. 2 Timotei 2, versetul 5. Și cine luptă la jocuri nu este încununat dacă nu s-a luptat după rânduiel. De cei care se luptă pentru o coroană, se luptă pentru un premiu. Și atunci dacă leul nu vine împotriva ta, dacă ursul nu vine împotriva ta, dacă adversitatea nu vine împotriva ta, nu ai niciun prilej să fie încoronat sau să primești un premiu, să primești o răsplată. Deci orice adversitate care vine la tine nu este doar, din nou vine dușmanul, nu. Este, iată o posibilitate, o oportunitate să primești o răsplată. Iată o oportunitate să trec la un alt nivel. E cu totul o altă perspectivă. De fapt, cel care are această perspectivă va fi foarte ciudat pentru cei care încă n-au ajuns să vadă lucrurile așa. Pentru că un astfel de om unde se ridică adversitate e foarte bucuros. Pentru că nu se uită la adversitate, se uită la coroană după adversitate. Cine se luptă la jocuri nu este încununat dacă nu s-a luptat după rânduiel. Acelui care va birui, am mai vorbit despre asta în Apocalipsă, sunt toate aceste promisiuni, toate aceste răsplăți, dar sunt pentru cei care au biruit. Acum, încearcă să fii biruitor fără adversitate, fără adversar, încearcă. Nu se poate. Deci, ar trebui să vezi adversitatea ta. Lucrurile care fac război împotriva ta. Să nu le vezi doar ca niște entități sau niște lucruri care vin să deranjeze liniștea ta. Dar oportunitate să intri în luptă, să fii biruitor și să primești răsplată. Pentru că sunt lucruri care Dumnezeu vrea să ți le dă. Pentru că e și cât de bun sunt acele lucruri. În același timp, fiind un Dumnezeu a care tronul este așezat pe dreptate, unele lucruri nu poate doar să ți le dea așa. Trebuie respectate anumite rânduieli sau anumite principii. Și asta este un principiu. Cel care luptă, respectă rânduiel, este încununat, primește o coroană, primește o răsplată. Deci, nu Dumnezeu, nu e vorba că Dumnezeu te-a lăsat, nu e vorba că Dumnezeu nu este interesat de tine, nu e vorba că Dumnezeu nu te iubește, dar tocmai pentru că te iubește și vrea să primești coroană, vrea să primești anumite lucruri valoroase, niște răsplăți deosebite. Nu poate să vină să omoare leu care vine împotriva ta. Opresc aici pentru astăzi.
Dumnezeu să te binecuvinteze.